Salutare! Dacă vă întrebați de ce fac acest video, vă răspund că nu vreau să o dau la dezmembrat sau nu e vreun anunț că vreau să o dau la dezmembrat, ci vreau să o prezint și sunt foarte curios dacă aveți aceeași părere, dacă merită recondiționat și readus la viață un Audi A6 C6 din anul 2005. Este vorba de un 2.7 TDI manual cu 6 trepte. Mașina a fost achiziționată având o problemă cu treapta a doua. A fost cumpărată și cutia. Este o mașină care are defecte estetice, rugină, motorul care este acolo, doar că ajungem și la subiectul acela. Haideți să vă arăt puțin interiorul. Are 4 geamuri electrice, niște dotori standard pentru A6, are scaunele full electrice, navigația este navigația mare, nu are climatronic, dar are scaune încălzite. Volanul acesta l-am pus eu, este cel în 3 spițe. Plafonul a fost recondiționat și este din Alcantara. Însă ideea videoclipului este dacă se mai merită investit atât bani cât și timp în o mașină de genul. O mașină care are taxele pentru România destul de mari. Consumul, spre surprinderea mea, este unul bun. Însă dorința mea este de a-l pune pe picioare, de a scăpa de rugină și de a fi o mașină într-adevăr arătoasă, că acum nu prea este. Motorul, după cum puteți vedea, lipsește. Am pornit de la ideea că hai să dau cutia jos să înlocuiesc cutia. Am cumpărat cutia la un preț decent. Doar că, fiind un Audi A6, clar a trebuit să dau și tragărul și partea frontală jos, pentru că nu ai loc să lucrezi. Din moment ce nu se mai ținea nimic motorul și, după cum puteți vedea, e foarte jegos. Avea scurgeri foarte mari de ulei. A fost foarte exploatată, chiar dacă are 300.000 de kilometri, care tind să cred că ar fi real, pentru că a fost cumpărată din Germania în 2008 și din 2008 a rulat doar în țară și a avut câțiva proprietari care au ținut-o ceva timp. Așa se prezenta motorul, iar motorul este aici. Acest banc de cilindri de pe partea dreaptă avea o scurgere foarte mare de ulei care lăsau urme. Și între V-uri, doar că urmează să desfac și să vă o filmez. Și între V-uri avea o problemă foarte mare, pentru că era foarte multe depuneri și scurgeri de ulei. Să zicem că pe partea aceasta arăta puțin mai ok. Vreau să-i desfac injectoarele pentru a reetanșa capacele de la culbutori. Shape noi de foc la injectoare. Bujii noi. Garnitura de la termoflot pe care încă nu o puteți vedea. Să anulez răcitorul de gaze și GRU, pentru că, din punctul meu de vedere, n-au ce căuta gazele arse să reintre în galeria de admisie. Am readus și cu volanta, nu băteau și era ok. Am să schimb doar rulmentul de presiune de pe cutia nouă ce am cumpărat, de la dezmembrări ce am cumpărat-o pentru mașină, pentru că treapta a doua nu-i funcționa, cu problema asta am cumpărat mașina. Mașina a fost cumpărată la un preț decent, având toate actele în regulă, s-a oferit fiscalul, carte ok, talon ok, tot ok din punctul ăsta de vedere. Însă planul este de curățat tot motorul, desfăcut cât mai multe de pe el, reetanșat cât de multe se poate, pompa de apă trebuie reetanșată, termostatul trebuie reetanșat. Aici vine o flanșă în care intră apa în motor și acolo reetanșată cu un inel nou de etanșare, cu un simmering nou. Cam așa ar fi. Avem un senzor de schimbat de pe pompa de injecție, pentru că aveam momente când o băgam în limb mod. Pe galerie de admisie are niște flapsuri, ca cele tipice de BMW, doar că ăsta e un Audi, care trebuie anulate. Reetanșate galeriile de evacuare, însă în prim plan mai am descos ce este între V-uri, de spălat tot motorul și apoi de reetanșat și pus piesele noi pe ea. Clar, spălat și compartimentul motor. Apoi, după toată partea mecanică, ar urma partea estetică. Am să vă țin la curent cu acest proiect. Am să pun videoclipuri cu before and after la toate piesele pe care le spăl. Și Dumnezeu înainte. După puțină muncă, am reușit să le sortăm în funcție de rolul lor. Aici avem tot ce ține de suporți și au șuruburile pe ele.
După ce le curăț, șuruburile le voi lipi de fiecare suport pentru a ști care și unde este. Chiar dacă șurubul spune de unde e, tot e cel mai ok ca să le iei așa în ordine. Aici avem partea electrică, alternatorul și cu electromotorul, care și ele trebuie curățate. Partea de turbo și admisie. Turbina care este într-o stare bună. Admisia și cu garniturile ei, care ar trebui înlocuite. Interculerele și cu traseu. Admisiile mici, asta fiind admisia mare. Traggerul pe care vi l-am arătat. Partea de injecție, rampele cu o pompă de vacuum, cu un solenoid de vacuum, aceea fiind pompa servo, și cu compresorul de aer condiționat care arăta starea asta. Acum urmează să mai dăm jos ce putem, însemnând acest suport de motor care este rupt și care trebuie înlocuit, cu galeriile de evacuare și partea de IGR cu răcitor de gaze. După încă 2 ore de muncă, motorată așa, am reușit să scoatem epuratorul de gaze, răcitorul de gaze și cu IGR-ul pe care le vom anula, bateria de la filtru. Mai avem de scos termoflotul pentru a curăța absolut tot și a schimba garnitura de la termoflot. Am scos și evacuările. Următoarea parte va fi să ridicăm motorul cu capra cu girafa pentru scos motoare, ca să scoatem uleiul de motor, pentru că am uitat să-l scot. Apoi să astupăm cât de bine putem și să spălăm. Și să începem cu totul din mijloc, să asamblăm totul la loc curat și cu garnituri noi. Apoi începem cu partea de evacuări. O să fie o provocare foarte mare pentru mine. Am mai făcut lucruri de genul, dar nu la nivelul ăsta. Și nu motoare, să zicem, la fel de complexe, pentru că pentru mine este un pic cam complex față de motoarele pe care eu le-am mai desfăcut. Însă toate funcționează pe același principiu și ar trebui să fie bine. Salutare! O nouă zi, o nouă etapă a micului proiect. Am lăsat uleiul ca să se scurgă pentru a îi scoate și termoflotul. Am reușit să eliberăm tot ce era aici. După toată chestia asta vom avea de spălat tot ce e aici. Toată partea din interiorul veului. Apoi să continuăm cu lateralele și cu exteriorul motorului. Ceea ce va fi foarte, foarte greu, pentru că e foarte și foarte murdar. Scurgerile au pornit de aici, de partea superioară a motorului. Trebuie date jos capacele cu injectoarele și retanșate, luate shape de foc. Ulterior, pus totul înapoi pe motor curățat și încet, încet completat, doar că asta va fi de durată, câteva zile, pentru că nu pot lucra în fiecare zi la mașină, din păcate. Dar încet, încet va fi ok. Să terminăm luna aceasta, să terminăm cu motorul prima dată. Apoi va urma partea estetică a mașinii, unde o să vedeți și asta ce vom face, ce avem de lucru la ea, mai ales cu rugina. Și cum o vom aranja câte puțin: Argus Sport, jante R20, un soft, evacuare mai ales. Stați pe aproape. După aproximativ încă 45 de minute am reușit să eliberăm toată zona veului. Acum să punem niște cârpe pentru a acoperi toate orificiile, pentru a nu intra mizeria și ce urmează să curățăm. E foarte murdar. Nu mă așteptam să fie în așa hal, doar că nu mă puteam baza pe mașină fără să fac reparația asta, sau cel puțin preventiv. Mașina nu amesteca uleiul cu apa, nu avea foarte mult ulei pe aici, doar că e foarte multă mizerie combinată cu ulei care probabil e de la vreun O-ring ceva, de la bateria de filtru, însă nu o să vă mai arate așa. Dăm înainte. După câteva ore de muncă și de puțin chin, motorul arată cam așa. În sfârșit putem vedea și noi culoarea blocului.
Arată foarte bine. Am pregătit și cutia de viteze, pentru că mașina a dat probleme cu cutia de viteze, nu funcționa treaptă a doua și am luat alta SH. Acesta se face din cauza, am folosit Forte Plus și am dat apă, acesta fiind aluminiu, și face aceste bulinuțe, dar oricum asta nu este o problemă, pentru că ele, cum dai cu ceva pe deasupra, ele se curăță. Acum urmează să dăm jos capacele cu injectoarele, să reetanșăm capacele, să refacem scaunele de la injectoare cu o scură specială ca să fie cât mai plan și curată zona chiuloasei, pentru a etanșa cât mai bine injectoarele. Ulterior să punem ușor fiecare piesă înapoi. Am dat și plasticele care erau în spatele furiei de la Vibrochen, am făcut și furia de la Vibrochen. Vreau să schimbăm și simmering-ul de la furia de la Vibrochen din față. Mă gândeam să dau jos și volanta cu ambreiajul pentru a schimba și de acolo simmering-ul. Însă aici puțin probabil. Cel mai tare m-ar interesa aici, pentru a evita scurgerile de ulei. Să motorul și cu cutia de viteze arată mult mai bine. Totul se prinde mult mai curat. Acesta este sfârșitul primului episod. În următorul episod vom asambla totul la loc. Și îmi doresc ca sâmbătă viitoare, cel târziu, ca motorul să fie înapoi pe mașină, ca să postez undeva duminică luni. Dar vom vedea cum va fi și ce vom putea face la mașină. Însă clar este un progres și motorul va fi mult mai ok și voi avea o încredere mult mai mare în el. Dorința și țelul meu fiind să scot ceva putere din motor. Dar vom vedea. Vă mulțumesc pentru vizionare și la revedere!